Încă îmi place să învăț. Cred că de asta nu m-am săturat niciodată. S-a născut și a crescut la Viștea, în Munții Făgăraș. A studiat științe sociale la Alba Iulia, apoi a lucrat la protecția copilului. În prezent lucrează în domeniul web. La 30 de ani a descoperit zborul cu parapanta, iar la 2 ani după obținerea permisului de pilot era campioană națională la categoria feminin în 2016, poziție ocupată și în 2017 și 2018. A câștigat și alte competiții naționale și internaționale în Cehia, Serbia, Bulgaria și Slovenia. Ea este Anca Tabăr. Ce face Anca? Bună! E o zi bună de zbor? Da, e bună de zbor. Unde mă duci? La vârful Postăvaru. Ah, ce frumos! Și după aceea vizităm bastionul Țesătorilor din Brașov. În Brașov suntem. Hai, facem un selfie și mergem? Da, hai. Anca, te-ai născut undeva în munți? M-am născut la poalele Munților Făgăraș, într-un sat mic numit Viștea de Sus, din Ardeal. Unde viața era simplă, la țară. Viața e simplă la țară și o copilărie fericită. Adică am fost un copil năstrușnic, foarte energic. Îți spărgeai capul? Da, am avut și capul spart, am o groază de semne de bună purtare. Așa. Pentru că toată ziua, cât era ziua de lungă, de fapt umblam pe coclauri. Știu că ți-a plăcut foarte mult școala. Foarte mult, din prima? Nu știu, mi-a plăcut să învăț. Întotdeauna am fost premiantă, nu am făcut un efort special. N-am fost genul de copil care stă toată ziua și învață. Am prins foarte ușor din clasă. Și, într-adevăr, mama în clasele 1-4 a insistat foarte mult pe teme și pe învățat. Ești un spirit competitiv, așa, Da. de mică, nu? Da. Îți plăcea să fii prima, de fapt. Da. Te-ai găsit loc? Da. După clasa 4-a, ai plecat, te-ai întors, cum a fost? Da, după clasa 4-a m-am mutat în București, unde am făcut clasa 5-a și am stat la una din surorile mamei. Stăteam vis-a-vis de școală și acolo am fost premiantă. Dar după un an am revenit acasă, era mai simplu, totuși eram prea mică și era mai simplu să fiu acasă lângă părinți și lângă frați. Unde, bineînțeles că dimineața foarte devreme plecai la școală și te întorceai târziu, Da, nu era simplu. Am făcut naveta, școala era în orașul Victoria, la 4 km de Viștea, astfel că mă trezeam dimineața mult mai devreme decât ceilalți copii, ca să fim la ora 8 în oraș, la școală. Și liceul, bănuiesc că fiind prima în clasă, ți-a fost simplu să alegi. Cum a fost? La liceu am visat să mă întorc înapoi în București. Am vrut să fac liceu de biochimie, însă în Victoria era un liceu foarte bun, unul din cele mai bune din județ. Și am zis, mă duc la aici. Și am ales filologia. Îți plăcea ție literatura? Da, îmi plăcea literatura și m-a încântat faptul că puteam învăța limbi străine. Făcusem doar franceză până atunci. Așa, unde mergem, Anca? Mergem pe vârful Postăvaru, la 1700. O să avem o panoramă tare frumoasă, o să vedem Bucegii, o să vedem orașul Brașov de sus, Poiana Brașov. Și o să încerci să zbori. Încercăm. O să vedem sus exact dacă ne lasă vântul sau nu. La finalul liceului încercam să-mi aleg un domeniu către care să mă îndrept și mi-am dat seama că cel mai mult îmi place să-i ajut pe alții. Inițial am optat pentru psihologie, dar am intrat într-o poziție mai bună la Facultatea de Asistență Socială. Unde? La Alba Iulia. Și mi-a plăcut mult mai mult ideea. Așa că am făcut 4 ani de facultate la Universitatea 1 Decembrie, în Alba Iulia. E chiar în cetate, nu? Da, este chiar în cetate. Și la facultate erai premiantă? În primii 2 ani, da, după care m-am angajat și nu am mai putut să țin pasul. Unde te-ai angajat? Primul meu job a fost într-un fast food. Și eu am lucrat puțin într-un fast food, tot în facultate. Da, și ai terminat facultatea, a urmat un master? Nu, a urmat după facultate. Am obținut un post exact pe domeniul meu, deci asistent social la protecția copilului Alba. Ce e aici? Ce număr e ăsta? Be free only to fly. Adică trebuie să zbori? Da. Cu asta se zboară? Nu, cu asta se merge la zbor. Serios? Da, cu asta se merge cu la zbor. mașina, nu? Da. A fost ideea cui? A prietenului meu. A lui Andu? Da. Și tu ce ai spus? Eu am zis da. Hai, mi-arăți? Provocare. Da, cum să nu? Hai, te poftesc înăuntru.
Ca orice casă care așteaptă musafir, nu e curat. Mama mia, deci se poate locui aici? Da, am locuit aici pe timpul verii. Cât ați locuit? Cred că aproape 2 luni am stat. De fiecare dată când am fost plecați din țară, am dormit aici. Am lucrat în serviciu de intervenție în regim de urgență, care se ocupa de plasamentele familiale. Erau copii aflați în grija unor rude și era intervenție în regim de urgență în caz de copii abuzați sau situații periculoase. Și bănuiesc că îți trebuie multe cunoștințe și fine de psihologie, să convingi oamenii mai mult decât să se simtă abuzați, Da, nu? e foarte important să poți relaționa cu oamenii, pentru că interacționezi cu oameni din diverse comunități, cu oameni cu diverse mentalități și atunci trebuie să poți să te cobori la nivelul lor dacă este cazul și să discuți cu ei și să le aduci argumente pe înțelesul lor. Și mergeai singură în diverse sate sau erai însoțită? În general, în situațiile mai delicate, nu mergeam singur, mergeam întotdeauna 2 asistenți sociali. Uneori am avut cazul la care am fost însoțiți de poliție dacă situația o cerea. Îți plăcea ce făceai? Da, Și de ce ai renunțat? din motive financiare. Este greu să trăiești din asistență socială. Ce păcat! Pentru că totuși sunt niște funcții pe care... Da, mi-a fost bine până în momentul în care a apărut parapanta și cheltuielile mele au crescut. Și atunci mi-am dat seama, măi, eu vreau să fac parapantă, vreau să fac și altceva. Și a fost un impuls să plec către altceva. Uite, se poate vedea Piatra Craiului. Care e? E acea coamă care arată, e o coamă care merge înspre sud. Și mai încolo, în depărtare, unde se văd vârfurile mai înalte, de acolo încep Munții Făgăraș. Și se zboară și de acolo? Da, se ajunge acolo, nu se... Pot să decolez și de acolo, dar e mult de urcat cu aripa în spate. De aici se vede încolo toată depresiunea Brașovului. Am plecat de la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului. Am lucrat pe încă 2 proiecte cu fonduri europene, unde salariile erau într-adevăr mai bune. Problema era că lucrai un an, după care trebuia să-ți cauți alt proiect. Și mi-am dat seama că nici asta nu e de mine, nu vreau să fiu tot timpul în căutare. Și așa am ales să schimb domeniu. Și ai avut și multe competiții anul ăsta, nu? Da, una în țară și 4 în afara țării. Wow! Pe care le-ai câștigat pe toate? Nu. Doar 3 din 4? Da. 3 din 4 am câștigat. Mai exact ce faci? Momentan fac optimizarea site-urilor, mentenanță de site-uri și web design site-uri. Și poate într-un viitor, când o să găsesc timp, Da. aș vrea să învăț un limbaj de programare. Deci chiar îți place domeniul? Da. Ce avem aici? Îți arăt biroul meu. Da? Da. Lucrezi aici? Da, că ai zis că Da. lucrezi. Cât sunt plecată, așa lucrez. Așa îmi încep eu diminețile. Lumină naturală, frumos. Lumină naturală și lumină de la becuri. Unde-s becurile? Aici, sus. Astea? Da, avem beculețe. Se aprind? Da, Cum se aprind? așa. Beculețe mici, Ta-da! cu întrerupător la fel de mic. Și cât am plecat din țară și am zburat în Nepal sau în Tenerife, eu am continuat să lucrez. Dimineața de vreme sau cum? Da, dimineața înainte de zbor și după zbor. Și la concursurile din vara asta, la o parte din ele am făcut același lucru. Mă trezeam la 6, lucram 3 ore și după aceea mergem la concurs la sport. Te mai întoarce vreodată să faci ce ai făcut? Aș continua să fac asistență socială, să ajut oamenii, dar pe bază de voluntariat. Nu cred că aș vrea să mai intru iarăși în tot sistemul ăsta mare. Apropo de voluntariat, știu că la un moment dat ai condus o echipă mare, spune-mi tu, cu Let's Do It Romania. Am organizat cea mai mare campanie de Let's Do It Romania din ultimii ani pe județul Alba. E o campanie care ajută la strângerea deșeurilor Exact. de către voluntari. De către voluntari, Gunoaie. timp de o zi și, în general, se desfășoară la nivel mondial. Wow! Și tu erai coordonator pe toată... Pe județul Pe Alba. tot județul? Da. Câte kilograme ai cu tine în spate? Undeva peste 20, puțin peste 20. Dar mi-ai spus că trebuie și cu cât ești mai grea, cu atât zbor mai repede. Parapantele Da. sunt pe mărimi, pe intervale de greutate. Cu cât încarci mai bine aripa, adică ești mai bine poziționat în intervalul de greutate, cu atât aripa este mai stabilă și zboară mai bine. Aha, și tu ții apă. Da, apă. Mai am încă 7 kg de apă în plus. Și mai pui haine pe tine, nu? Da. Câte? O pereche de pantaloni, o bluză, o geacă de puf. Câte grade se duc în sus? Poate să fie și cu 0. Și A, cu minus. da?
Da, bineînțeles, depinde la ce altitudine reușim să Și urcăm. tu cât de sus vrei să urci azi? Nu estimez că urcăm prea mult. Bine. 2000, 2500. Anca, la 30 de ani, viața ta s-a schimbat aproape cu totul odată ce ai descoperit parapanta. Cum a fost povestea? Cum ai descoperit-o? Parapanta am descoperit-o din întâmplare. Nu mi-am dorit să zbor, mi-am dorit doar să sar cu parașuta. Prin liceu visam să sar cu parașuta, după care am uitat. Iar în perioada aceea aveam câțiva prieteni care zburau cu parapanta. Mi-au propus în mai multe rânduri să mă duc cu ei, până când într-o zi mi-au zis: hai că astăzi mergem, vii și tu la zbor, ești liberă, hai. Uitasem cu totul că le-am promis că o să merg, dar nu i-am putut refuza, așa că mi-am luat repede Adidas și în picioare și o pereche de pantaloni de training și am pornit. În tandem ai zburat prima oară. Da, în Normal. tandem cu unul din colegii mei de la Alba. Și am zis: măi, asta e o provocare, trebuie să învăț chestia asta. Și cât ți-a luat să înveți? Am făcut școala în weekenduri Da. și am început-o toamna, așa că mi-a luat un an de zile, pentru că vremea nu-i tot timpul bună în weekenduri. Asta era acum 5 ani, nu? Da, acum 5 ani. Am ajuns? Da, acolo în față este decolarea. Acolo în față, Da, de pe sud. da, decolarea de pe sud. Da, și unde încerci să aterizezi? Voi încerca să aterizez în Poiana astăzi, în Poiana Mică. Da, unde e decolarea mai exact? Decolarea este aici. Asta e? Da, aici. Stai un pic, cum adică? Vârful ăsta? Da, Atât de abrupt? da. Anca, nu e bine. Un coleg este aici. Ești De aici sigură? decolăm. Da. Spre deosebire de zborul liber, la concursuri ai un traseu impus. Și de fapt concursul este viteză pe traseu impus. Da. Ai niște puncte pe care tu trebuie să le atingi în zbor. Aici ține de tehnică foarte mult. Trebuie să fii un pilot mult mai tehnic și mult mai atent față de zborul liber, unde poți să-ți alegi direcția în care mergi. Adică nu-mi convine direcția asta, mă duc dincolo. Deci ai fost campioană națională 3 ani la rând, 2016, 17 și 18, și apoi au început concursurile internaționale și de curând ai câștigat în Slovenia. Da. Cum a fost? În Slovenia a fost un concurs foarte interesant, pentru că a fost prima oară când am zburat acolo. Este un avantaj să cunoști zona de zbor, să ai zboruri în zona respectivă cât mai multe. Așa că provocarea pentru mine a fost mai mare, dar zona de zbor m-a impresionat. Și am avut zile în care am zburat foarte bine, dar zile în care am zburat normal. Ultima zi am zburat chiar foarte bine și asta mi-a adus locul întâi. Hai să vedem ce e aici. Cască. Da, casca cu urechi. Da, da, casca cu urechi. Aceasta este parapanta. Seleta. Seleta înseamnă scaunul pe care, nu? Sau Ham, ce? mai degrabă. Ham. Să-i spunem ham. Asta e apa? Da. 7 kg? Aici sunt doar 6. 6 litri. Așa, și mai este acolo unul. 6 Aceea litri. este de băut. Și o bei cu un furtun, nu? Da. Ăsta. Da, altfel n-am cum să ajung la ea, e mai complicat. Avem stație radio, comunicăm între noi. Și parașuta? Când o- Parașuta de rezervă este aici. Aici Ești este sigură? parașuta. Da, da, foarte sigură, și aici e mânerul. Ai scos-o vreodată? Da, dar am scos-o la un exercițiu de simulare. SIV. Da, simularea Simulation d'incident en vol. Exact, simularea incidentelor în zbor. De acum 2 ani se fac și în România, dar până acum se făceau doar în străinătate. Aceste cursuri se fac întotdeauna deasupra unei ape. Deci asta este specificul lor, pentru că noi simulăm niște închideri ale parapantei în diverse tipuri de închideri și este nevoie să fie apă de desubt. Zburăm cu veste de salvare și în cazul în care lucrurile merg din ce în ce mai rău și nu reușim să redeschidem aripa, în cazul în care cădem, să cădem în apă. Avem la noi și busolă pentru acele momente. Cine vorbește? Colegii de zbor. Recepție, e ok. Acesta este aparatul de zbor. El ne indică altitudinea și
momentele în care avem urcări sau descendențe în zbor. Și e cel care bipăie? Da, e cel care bipăie în zbor și ne spune când urcăm. E sunetul preferat. Cât ai urcat cel mai mult? La noi în țară 3000, altitudinea maximă la care avem voie să urcăm. Și în afara țării? În afara țării, în Nepal, am urcat la 4300. Am zburat în zona Annapurna, dar în partea din față, de unde începe rezervația, ceea ce continuă până la Everest. Și de cele mai multe ori nu vedeam unde se termină norii și muntele, adică era departe. Și intri în nord, se întâmplă? Da, se întâmplă să ajungem și în nord, dar este un lucru pe care le evităm. Pentru că nu vezi nimic. Da, nu vezi nimic și te dezorientezi. Dacă ești în apropiere de ceva, nu știu, să zicem, forme de relief, de pantă, ai toate șansele să te trezești în pantă sau să te trezești cu alți parapantiști în apropiere. Nu mai ai puncte de reper și atunci este riscant. Da. Când ieși din nori e spectaculos. Da, e spectaculos, dar asta o poți face zburând pe lângă nori. Nu trebuie să intri. Poți să zbori la marginea norului, poți să zbori în lateralul norului și atunci poți așa să fii lângă nor, să intri puțin, dar să nu-ți pierzi punctele de reper. Aici este o viitoare bucătărie care este încă în construcție. Da, aici va fi aragazul, Așa. aici chiuveta. Încă este în construcție, nu l-am terminat. Este o chiuvetă. Da, Da, da. momentan e depozit. E cu depozit. Așa, avem două, cum să le spunem, scaune, două canapele care folosesc pe post de depozitare. Aici Adică avem, de desubt se bagă lucruri în ele? da, aici avem o ladă cu scule care ne însoțește deoarece n-am terminat. Așa. Acolo Ai e- rașcheta? Ce-ai făcut la ea? Tot, de la izolație, la pus aceste placaje, înfiletat aceste placaje, tăiat materiale, tot. Și tu te pricepeai la asta înainte? Da. Bunicul a fost tâmplar. Și asta e făcută de tine? Nu, asta este cumpărată. Este singurul lucru cumpărat, restul sunt făcute de noi. Masa? Da, Deci tu ai făcut această masă? da. Singură? Nu, cu ajutor. Cu ajutor? Da, e totuși, merge mai ușor în doi. Suntem, cred că, la jumătatea proiectului, totuși mai avem de terminat, o să fie vopsită, o să mai fie îmbunătățite lucrurile și ce e important că avem foarte mult spațiu de depozitare pentru parapante sub aici? pat. Ia. Da. Mai avem un panou solar, Și ce face? ne furnizează curent pentru atunci când suntem plecați, trebuie să ne încărcăm aparatura de zbor, telefoane, laptopul de la lucru. Avem o baterie, avem și invertor și prize. De ce avem nevoie. Prize. Și încarcă atât de mult? Da, până acum n-au rămas fără, cu condiția să fie soare. Unde ai găsit cască cu urechea, Anca? Urechile sunt atașate ulterior. Și așa te recunoaște lumea? Da, în zbor așa mă recunoaște lumea. Acum o să-mi pun hamul, o să închid hamul mai întâi. Aripa este prinsă de ham cu aceste chinci și suspantele. Suspantele... Însemnând niște ațe dintr-un material special, fiecare rezistă la cel puțin 90 de kilograme tensiune. Uite-l pe Andu. El e Andu. El e logodnicul tău. Zboară și el azi? Da, și el va zbura azi. Și tu pleci acum. Îți întind aripa? A, se mai fac și de-astea colegiale așa, nu? Da, întotdeauna. Din ce am văzut eu, mi se pare că este o comunitate foarte strânsă sau că e așa un fel de a te purta cu colegii de zbor, că toată lumea se ajută, toată lumea e drăguță. E un sport mai aparte că nu înțeleg. Interesant este faptul că în zbor suntem singuri, dar în momentul în care suntem în decolare sau în aterizare, suntem foarte uniți, ne sprijinim foarte mult. Tot timpul încercăm să-i luăm pe cei mai începători sub aripa noastră, să învățăm și să-i protejăm să nu facă greșeli
caracteristice începătorilor. Chiar dacă nu vă știți între voi, nu? Nu, asta este partea frumoasă a comunității de parapantiști din țară și din afara țării. Și unde ai zburat tu așa, apropo de afara țării, mai spectaculos? Cel mai spectaculos a fost în Dolomiți. Da? Am zburat astă toamnă în Dolomiți, în zona Val di Fasa. Este impresionant. Deci acele roci te fac să te simți atât de mic, cu toate că le vezi de sus și mai e mult până jos. E impresionant. Așa, apoi o să te așezi și tu aici, nu? Da, o să mă pun în locul în care a plecat el. E ok? Go! Mă pregătesc. Bine. Ok, și am pornit. Problema e că fix aici Bravo. am urcat foarte tare și Anca se chinuie să coboare. E o zi care nu-i place să coboare acum, știi? Se urcă peste tot? Da, Nu poate să coboare? e mai dificil acum. Cum e asta să nu mai cobori? Avem noi o zicală că atunci când vrei să cobori nu poți și atunci când vrei să stai sus nu reușești. Cât ai zburat? O oră și... o oră jumătate. E bine, nu? Da. Zborul cu parapanta mi-a schimbat perspectiva asupra lumii și a naturii. Pentru mine cerul nu mai e un simplu cer. Norii îmi dau informații legate de zbor, de viteza vântului. Fiecare tip de nor spune ceva despre ce se întâmplă în aer. Și ai învățat atât de repede sau încă mai înveți un proces? Încă învățăm. Cred că la parapantă nu o să termin niciodată de învățat. Tot timpul ai ceva de adăugat, fie pe parte de îndemânare, fie pe parte de meteorologie. Aparatul de zbor ne arăta că astăzi am fost la 2269, altitudine maximă. Dacă printre cei care se uită acum la noi sunt oameni care, nu știu, s-au îndrăgostit subit de parapantă sau sunt tineri care sunt la început, ai avea să le dai un sfat? Să aibă răbdare și să nu sară etape. Se întâmplă foarte multe accidente la început, în momentul în care începi să te crezi bun și stăpân. Aici este o problemă. Cresc riscul accidentelor și așa că cel mai bine e să nu sare etapele și niciodată să nu mergi la zbor singur. Nu? Nu. În cazul nefericit în care ai pățit ceva, nu o să știe nimeni unde ești. Cam atât pentru astăzi. Anca iubește mai mult decât orice parapanta, iar pasiunea ei pentru zbor este absolut contagioasă. Sper că v-a plăcut și pe data viitoare. Vă pup!